Uimitor mai este ceva. Transformarea în pietonal a pieții Unirii este valabilă doar pentru Traian. La Hotel Unirea, ideea de pietonal nu se mai aplică. În cazul Hotelului Unirea, este o situație temporară. Practic, conducerea respectivului hotel a făcut o cerere către municipalitate, prin care ne ruga să îi închiriem pe o perioadă temporară, până la finalizarea parcării subterane de lângă hotel, să folosească un spațiu din fața Hotelului Unirea, spațiu care oricum a deservit în trecut exact aceleași operațiuni. Provizoratul de care vorbește purtătorul de cuvânt al primăriei durează din decembrie 2005, când municipalitatea viza provizoriu locurile de parcare din Piața Unirii. Acela Sebastian Buraga a mai indicat drept act normativ care a dus la desființarea parcării de la Traian o autorizație de construcție din 2005. Există o autorizație de construire 272/2005 care specifică foarte clar că accesul auto pentru Hotelul Traian nu se face prin Piața Unirii. Afirmațiile sale sunt aberante. Respectiva autorizație de construcție n-are legătură nici cu parcarea, nici cu accesul, ci este un document solicitat de conducerea Hotelului Traian pentru modernizarea clădirii, modernizare care s-a făcut în anul 2006 și a costat 4 milioane de euro. În timp ce edilii mint fără să clipească, realitatea este cu totul alta. Hotelul Traian a avut întotdeauna locuri de parcare. Încă de la începuturile sale, fața hotelului stăteau trăsurile și așteptau clienții dornici de o plimbare prin Iași. An la rând, pe actuala esplanadă din Piața Unirii a circulat chiar și tramvaiul. Pe timpul comunismului au existat mereu locuri de parcare. La fel s-a întâmplat până la venirea la putere a lui Gheorghe Nichita. Încă în urmă cu 15 ani, patronatul de la Traian solicita utilarea terenului aferent cu minimum 10 locuri de parcare. În 2003, municipalitatea concesiona pe 49 de ani firmei Turism Moldova S.A. contra unei redevențe 32,56 metri pătrați de teren în vederea unor amenajări necesare pentru ca hotelul Astoria să funcționeze la standarde europene. Șicanele au apărut însă în 2005, din momentul în care primarul Gheorghe Nichita s-a supărat pentru că postul de televiziune TLM începuse să spună lucrurilor pe nume. Printre altele, TLM lua atitudine la finele lui 2004 în privința concesionării legale a 12 hectare de teren în centrul orașului pentru realizarea ansamblului Palace, numit pe atunci Madison. Pe cale de consecință, în 12 ianuarie 2005, primăria a instalat o barieră care bloca accesul către Hotelul Traian și Hotel Unirea. Până în 2005, Hotel Unirea nu avea decât o cale de acces care trecea prin fața Hotelului Traian, bazându-se exclusiv pe parcarea pe care o avea și o are cu acces de pe Bulevardul Independenței. Prețul per loc de parcare pe care îl plăteau cele două hoteluri era identic. Din 2005, lucrurile au stat altfel. Hotel Unirea a plătit o taxă de 6.000 de lei pe oră, ca și în anul precedent, în timp ce taxa pentru o oră de parcare a clienților Hotelului Traian a fost majorată de peste 8 ori, ajungând la 49.000 de lei. Obligată de Consiliul Concurenței să renunțe la acest tratament discriminatoriu și somat în acest sens și de prefectură, municipalitatea a dat înapoi. La adresa dumneavoastră către Primăria Iași, prin care solicitați Comisiei de Circulație atribuirea unor locuri de parcare în Piața Unirii, în fața treptelor de la Hotel Traian, vă comunicăm acordul favorabil al Comisiei. Se arată într-o adresă a Primăriei din 30 mai 2005, semnată printre alții și de Mihai Chirica, la acea vreme director tehnic. Crezând că parcarea de la Traian ar putea fi folosită pe post de instrument de șantaj împotriva patronului celui mai influent canal media din Iași, șmecherii din Primăria Iași nu acceptau decât o atribuire pe un an. La adresa dumneavoastră către Primăria Municipiului Iași, prin care solicitați Comisiei de Circulație atribuirea celor 15 locuri de parcare pe o perioadă nedeterminată, vă comunicăm următoarele. Având în vedere lucrările de refacere a esplanadei Pieței Unirii, atribuirea nu poate fi făcută decât pentru o perioadă de un an, cu drept de prelungire. Se arată în adresa de pe 1 septembrie 2005, semnată tot de viceprimarul Chirica. O esplanadă făcută și refăcută timp de mai bine de 3 ani, un proiect ratat și câteva milioane de lei aruncate pe fereastră. Pentru că în anul 2006 a început și modernizarea hotelului, conducerea unității și-a arătat disponibilitatea de a construi în zonă o parcare subterană de mari dimensiuni. Având în vedere necesitatea de a oferi turiștilor locuri de parcare, cât și importanța păstrării imaginii centrului Iașului, precum și pentru a fluidiza traficul pietonal și rutier din zona centrală a Pieții Unirii, SC Turism Moldova S.A. consideră că realizarea unei parcări subterane de mare capacitate în Piața Unirii ar fi o soluție cu un beneficiu real pentru turismul ieșean și întreaga comunitate ieșeană. Se arată în adresa trimisă primăriei de SC Moldova Turism S.A. pe 26 mai 2006. Concret, patronatele de la hotelurile Unirea și Traian, susținute de Asociația Patronală a Turismului Iași, au propus primăriei Iași să construiască pe banii lor o parcare subterană sub betoanele din Piața Unirii.
O parte din locuri ar fi revenit hotelului Unirea, o altă parte hotelului Traian, iar restul locurilor ar fi revenit primăriei pe baza faptului că primăria venea cu subsolul. Aceste locuri primăria ar fi urmat să le aloce locatarilor din zonă. Clienții celor două hoteluri ar fi urmat conform proiectului să intre cu mașinile în parcarea suterană și să iasă cu lifturi de sticlă în fața hotelului în care erau cazați, exact ca în marile orașe europene. Dându-și seama că ar pierde astfel un instrument de șantaj, primăria nu și-a dat acordul pentru acest proiect, chiar dacă nu costa niciun leu. Mai mult, a luat în regim de urgență o decizie care spune multe. A desființat accesul la Hotel Unirea prin fața hotelului Traian și a făcut în așa fel încât Unirea să nu mai depindă de Traian. De ce? Simplu, pentru a pune în aplicare închiderea parcării de la Traian. Ca bonus de fidelitate, proprietarului Hotelului Unirea i s-a oferit dreptul de a rade parcul de la starea civilă. Astăzi, Lucian Grecu este președintele Asociației Patronale a Turismului Ieșean. În această poziție, consideră că... Eu, sincer, nu știu exact situația. Eu am fost și plecat câteva zile. Am să mă interesez și eventual discutăm mai târziu. Nu știu exact. Primăria a pus un indicator de accesul interzis, deci nu mai poate intra nicio mașină către Hotel Traian, către parcare. Nu am informații cu exact ce s-a întâmplat acolo. Dar cum considerați? Nu, un hotel ar trebui să aibă parcare, nu e absolut firesc, adică... Repet, nu știu datele. Am auzit, să zic verbal, pe fel de versiuni neoficiale, dar am să mă interesez și vă spun după aia. Ar mai fi de observat că imediat după bunăvoința manifestată de primărie față de Hotel Unirea, patronul acestuia, Lucian Grecu, a simțit irepresibila dorință de a finanța echipa de fotbal Politehnica Iași. În 2011, Dănuț Pisecariu, patronul Hotelului Traian, a propus construirea unei parcări publice. Pe cheltuiala sa, una care să rezolve și problema parcării de la Traian, dar și cea a parcărilor haotice din zonă. O parcare cu barieră în care, pe bază de etichet, oricine își putea parca mașina. Prezenți la întâlnire, Gheorghe Nichita și Mihai Chirica au pus unele condiții legate de circulația pietonală de pe Lăpușneanu, condiții cu care Dănuț Pisecariu a fost de acord. Patronul de la Traian a cerut apoi organizarea unei licitații pentru închirierea locului respectiv, ținând cont de suma pe care urma să o investească, dar și dorind să nu fie la mâna politicului. Pisecariu a solicitat ca respectiva concesiune să fie pe o durată mai mare. După o perioadă de tăcere, înainte de alegerile locale, primăria s-a arătat de acord cu închirierea pe o perioadă de 3 luni. În luna martie, anului 2013, fără niciun anunț prealabil, Hotelul Traian a fost pus în situația nu doar de a nu-și mai putea folosi parcarea, ci și de a nu se mai putea aproviziona. Clienții, când nu sunt hăituiți de poliția locală, au destrăbătut jegosul pasaj cu miros de urină. Toate aceste acțiuni din zona afectată de restricții rutiere au fost întreprinse intempestiv, fără notificarea prealabilă a niciunui operator economic, așa încât activitățile comerciale au fost grav perturbate. Una din consecințele acestei măsuri a constat în refuzul clienților noștri de a deveni sau de a rămâne beneficiarii serviciilor noastre hoteliere, motivate tocmai de imposibilitatea de a folosi accesul carosabil din vecinătatea hotelului. Se arată într-o adresă către primărie semnată de directorul general al SECE Moldova Turism, Mesa Mihaela Șumulea, pe 11 martie 2013 și transmisă edililor. Toate aceste acțiuni arată clar că de-a lungul timpului s-au luat măsuri concertate și abuzive pentru împiedicarea Hotelului Traian să-și desfășoare activitatea. Motivul principal, invocat la data de 8 martie 2013 de cuplul Chirica Nichita, în tot acest război împotriva patrimoniului, culturii și turismului, a fost transformarea Pieții Unirii în pietonal. Nu oricum, ci în cadrul unui proiect european de modernizare a respectivei zone. Numai că modernizarea atât de invocată de edili este departe de a fi pusă în practică. În momentul de față, nici măcar nu s-a semnat contractul de finanțare, proiectul fiind doar depus la Agenția de Dezvoltare Nord-Est în vederea evaluării. Dar chiar și în execuție, lucrările nu vor avea nimic în comun cu parcarea hotelului, după cum se specifică în planul tehnic. Modernizarea zonei din Piața Unirii Iași, cuprinsă între treptele din fața hotelului Unirea, cota inferioară și bulevardul Independenței, intitulată generic Etapa 2, are ca obiect reabilitarea pavimentelor, a spațiilor verzi, a mobilierului urban, a iluminatului public, acceselor și tuturor funcțiunilor din zonă. Aceasta este scurta descriere a investiției potrivit proiectului. Așadar, lucrările vor viza exclusiv zona din fața treptelor hotelului Unirea și nici de cum terenul de lângă clădire. În mod ipocrit, primăria susține că niciodată nu a fost vorba despre parcare în Piața Unirii. O contrazic zecile de adrese pe care le-a trimis către Hotelul Traian de-a lungul timpului, adrese în care a folosit frecvent sintagme precum administrarea eficientă a parcării existente, locuri de parcare aprobate, abonament parcare.
Mai mult decât atât, însuși modul în care arată carosabilul în zonă arată clar că este vorba de o cale de acces rutier. Potrivit codului civil, există așa numită servitute de trecere, care efectiv obligă un proprietar de teren, în cazul de față primăria Iași, să-i permită vecinului său, în speță hotelul Traian, să aibă o cale de acces. Noul cod civil arată că trecerea trebuie făcută pe drumul cel mai scurt pentru a ajunge la calea publică, titularul acestei servituți fiind obligat să aleagă trecerea care ar pricinui cea mai mică pagubă. Dacă cele mai multe primării din România valorifică la maximum potențialul turistic pentru a dezvolta economia locală, la Iași, atitudinea edilor este exact pe dos. La Iași, interesul public este sufocat de interesul personal, iar orgoliul național demn și frumos este înlocuit de orgoliile stupide ale unor oameni mărunți și ingrați. Concluzionând, orice încercare a patronatului de la Traian de a construi o parcare subterană sau de a moderniza una existentă s-a lovit de obsesia lui Gheorghe Nichita de a-l avea la mână cu ceva pe patronul Telem. Că șantajul nu a reușit, poate înțelege oricine urmărește programele postului Telem. O să-i acționăm în judecată, altă variantă nu există. Au refuzat medierea, prin urmare nu mai avem alte variante decât să-i acționăm în instanță. De altfel, la ora aceasta, Telem a rămas singurul canal media local netributar diferitelor influențe politice și de afaceri. Cu regret constatăm vânzarea de conștiință a colegilor noștri de braslă. Deși poate părea incredibil, niciun canal media ieșean nu a reacționat la jihadul antipatrimoniu întreprins de Gheorghe Nichita. Ziarul de Iași, autodeclaratul lider al presei ieșene, abdica de la orice deontologie, considerând probabil că problema nu e de interes public. A binevoit să publice un articol la 15 zile de la demararea jihadului. O parte din angajații Bună ziua Iași, fiind executați silit pentru procese de calomnie pierdute în fața patronului Telem, nu au putut face altceva decât să saliveze cu satisfacție și să ceară declasarea urgentă a unității hoteliere. De la trustul afaceristului Bogdan Cihodaru, nimeni nu mai are nicio pretenție. Urmărit penal cu avere sechestrată de DNA pentru recuperarea unui prejudiciu de 24,5 milioane de euro, Cihodaru a încetat de mult să mai fie un om liber. Abuzurile incredibile, săvârșite de cuplul Chirica Nichita la Hotel Traian, sunt doar un episod dintr-un plan grotesc și absurd al unor minți bolnave de tupeu și subcultură. Pentru acest cuplu nu au nicio relevanță milioanele de euro vărsate de Hotelul Traian în visteria statului, n-au importanță premiile, președinții de stat, premierii, ambasadorii și principii care se casează aici. La fel, pentru cuplul Chirica Nichita nu prezintă interes nici cei aproape 100 de ieșeni care își câștigă aici pâinea cea de toate zilele. Presupunând că, nemai având condiții să funcționeze la parametrii europeni, Hotelul Traian și-ar închide porțile, cuplul Chirica-Nichita ar dăinui fericit până la adânci bătrâneți. Treptat, Iașiul a devenit un oraș închis. Un lagăr, o temniță, un spațiu de execuție a celor ce îndrăznesc să aibă alte opinii decât cele ale puterii. Continuăm așa,